Salutare! Tocmai ce am venit de la sală și m-am gândit să fac un clip așa scurt. Azi am avut un antrenament de picioare. La mine antrenamentul durează maxim o oră, cu încălzire, duș după antrenament. 50 de minute, cam o oră, cam așa. Și când am ajuns era acolo o fată pe saltea și vedeam că tot face exerciții pentru abdomen. Avea vreo 4 exerciții, le tot făcea unul după altul, făcea crunch, făcea din alea stânga-dreapta, ridicări de picioare, apoi se punea în plank, stătea acolo, plus că nu le făcea corect. Și vreau să zic că făcând aceste exerciții, vă alegeți cu timp pierdut și cu dureri de spate. Fata nu era, să zic, supraponderală, dar avea un pic de grăsime. Cu siguranță făcea aceste exerciții crezând că va topi grăsimea de pe burtă. Ce vreau să vă zic, la câtă informație este pe net, trebuie numai doar să o căutați și să găsiți care e cea mai bună. Da, nu știu, urmăriți antrenori, persoane care știu ce vorbesc și nu mai faceți de capul vostru, pentru că vă alegeți cu timp pierdut. Mergeți în sală și pierdeți timpul numai, făcând o jumătate de oră de abdomene. Ce vreau să zic că, în primul rând, pentru asta cu reducerea stratului de grăsime, eu cred că exercițiile pentru abdomen sunt cele mai inutile exerciții pe care le poți face. Plus că abdomenul lucrează la orice mișcare pe care o faci, aplecare, răsucire, deci lucrează tot timpul. Nu are rost să te stresezi, să faci nu știu ce exerciții. Da, le faci când ai un abdomen vizibil și vrei să ți le scoți în evidență mai tare. Da, atunci faci antrenamente pentru abdomen cât poți de tare. De exemplu, eu exerciții pentru abdomen cred că fac o dată pe lună, așa că mi-aduc aminte. Dacă vreau să am pătrățele vizibile, deficit caloric și pătrățele sunt acolo. Se duce grăsimea și apar direct pătrățelele. Atât, nu trebuie să faci nimic mai mult. Alimentația, acolo e cheia. Ce am vrut să zic? Da, deci decât să faci aceste exerciții inutile, mai bine te focusezi pe genoflexiuni, fandări, fandări, îndreptări, dar recrutezi, de ce zic asta? Pentru că recrutezi mai multe grupe musculare, sunt niște exerciții compuse. Ia gândiți-vă cât de mare este musculatura fesierilor, da? Cea mai mare grupă musculară, coapsele, da? Coapsa e circumferința, toată partea de sus a piciorului. Gândiți-vă cât de mare e musculatura acolo. Făcând aceste exerciții compuse, recuperarea este mai de lungă durată și în timpul acesta arzi mai multe calorii. Da? Te ajută să fii într-un deficit caloric. Bine, corelat cu o alimentație adecvată, că degeaba faci cel mai perfect exercițiu dacă tu mănânci alimente procesate și mai știu eu ce și ești peste cât ai tu nevoie. Da? Deci cam asta ar fi. Da? Căutați informație, urmăriți pe cei care știu ce vorbesc. Bine, sunt și persoane își dau jos tricoul, ei cu pătrățele și zic, făcând exercițiul ăsta pentru abdomen, dacă faci asta, știi că vei ajunge în forma asta. Știi? Și mulți, cum să le zice, între ghilimele, pun botul la astfel de informații. Așa că căutați informația bună, nu mai pierdeți timpul în sală cu exerciții pentru abdomen și faceți ce trebuie. Bun, cam atât pentru azi. Ne vedem în clipul următor. Pa, pa!